cauze și vindece neștiințele noastre Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și putem și vieți și vieți și Dumnezeu. Tatăl nostru care ești în ceruri, Doamne, mâine noastră, prin noastră și neacă nouă păcare noastră, și nu ne găsime să ne dorește de ea. Din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar făcut cel crucificat pe care toată s-a făcut, care pentru noi oameni și pentru noastră mântuire s-a făcut din cerul, s-a făcut de la Duhul Sfânt și Maria Fecioară s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi cu înțeleg de bun și Pilat și-a plătit s-a îngropat. Și a înviat în cer după Sfântul s-a înălțat la cer și s-a zis de acasă și iar va să vină cu slavă și moartea să vină care din Tatăl cu cei de cer ce îi protectează și acum este exact care a venit în coror, într-una sfântă păporeceasă și apărează în tine. Mărturisesc cu modul mântuietoare a păcaților așteptului.